Specialiștii din piața energiei regenerabile spun că la început românii nu erau prea încrezători în acest gen de afaceri, dar în timp s-au informat despre potențialul pieței. Inginerul Gheorghe Roșca este unul dintre aceia care au avut curaj. A investit încă din 1995 peste 1 milion de euro în energia regenerabilă. În România foarte puțină lume credea în energiile regenerabile. Am instalat primele sisteme solare și primele pompe de căldură. Gheorghe Roșca spune că nu regretă investiția pentru că 14 ani mai târziu firma pe care o conduce se află pe profit și are o cifră de afaceri de peste 27 de milioane de euro. Omul de afaceri recunoaște perioada grea prin care trece piața acum și spune că în aceste momente trebuie să te comporți ca un adevărat manager și să faci în așa fel încât reducerea costurilor să nu afecteze personalul. Chiar dacă ne-am, să zic așa, consumat o parte din cash flow companiei pentru a menține echipa integrală, deci acest lucru a fost un target al nostru, pentru că muncitori care ating nivelul de concept și de gândire corectă față de un proiect, oameni care pot să contribuie la un proiect sunt puțini și atunci asigur că merită să-ți consumi resursele personale pentru a-i menține în companie în perioadele grele. Omul de afaceri consideră că pentru a reuși într-un business este nevoie să respecti câteva principii. Pentru afaceri e bine să folosești, să antrenezi banii altora. Cei mai buni bani pentru investiții sunt banii tăi și să nu încurci niciodată principiul 1 cu 2.